ziua și bine v-am găsit la știri! A avut zile un copil de 2 ani și 9 luni, a căzut de la etajul 3 al unui bloc din Hunedoara și a scăpat cu o fractură și câteva contuzii. A avut noroc că a aterizat pe zona verde de lângă clădire. Copilul a rămas singur acasă câteva minute. A fost destul pentru ca părinții lui să tragă o sperietură de moarte. Băiatul rămăsese singur după ce tatăl ieșise la cumpărături, iar mama sa era la serviciu. Micuțul a escaladat pervazul geamului și s-a sprijinit cu mâinile de plasa pentru țânțari din geam. Aceasta a cedat, iar copilul a căzut în gol mai bine de 10 metri. Chiar în zona în care a căzut sunt câțiva pomișori care au atenuat șocul. La câteva secunde după ce micuțul s-a prăbușit, a apărut tatăl care venea de la cumpărături. Am auzit că picat, dar nu știu. Vedeți cum e până sus? Vecinii au sunat imediat la 112. Erau speriați de starea micuțului. Ne-am deplasat la locul intervenției, am ajuns într-un minut jumate și am aflat că era vorba despre un copil căzut de la etajul 3, care a fost transportat la urgență de către tatălui. După ce a fost transportat la spitalul din Hunedoara, medicii l-au trimis de urgență la Deva. Acolo i-au acordat primele îngrijiri medicale. A suferit un politraumatism prin cădere de la înălțime. El a căzut de la etajul 3 și a suferit o fractură de femur și o contuzie abdominală. Acum, momentan, starea lui este stabilă. Micuțul a rămas internat alături de mama sa la spitalul din Deva. Medicii spun că a avut un înger păzitor și că starea lui putea să fie mai gravă după un asemenea impact. Acolo el va rămâne o perioadă sub supravegherea medicilor. Sute de lumânări au fost aprinse pe platoul din fața Casei de Cultură din centrul Devei aseară în memoria victimelor violenței domestice. Manifestarea Seara de Veche vrea să atragă atenția asupra consecințelor violenței din familie. De asemenea, au fost distribuite materiale informative și au fost afișate bannere cu mesaje antiviolență. În această seară, în centrul Devei, a fost aprinsă 507 lumânări. Nu este o cifră aleasă la întâmplare, ci numărul persoanelor decedate în acest an în urma violenței în familie. Acțiunea a marcat sfârșitul campaniei celor 16 zile de activism împotriva violenței asupra femeii. În fiecare an, în această perioadă, instituțiile publice iau atitudine împotriva violenței, în special acelei intrafamiliale. Această campanie s-a desfășurat la nivel internațional. La Deva au fost aprinse un număr impresionant de lumânări în memoria persoanelor care au pierit în urma unor acte de violență. Este încheierea campaniei celor 16 zile de activism a violenței asupra femeii. O campanie desfășurată în 6 județe din România, printre care și județul Hunedoara. Majoritatea victimelor care au decedat în urma violenței în familie au fost femei, peste 80% din cele 507 cazuri. Devenii au venit în număr mare să aprindă câte o lumânare. În special multe femei care suferă din cauza violenței în familie. Și cred că e o idee foarte bună. O idee foarte bună și e bine să se procedeze în felul ăsta, să mai domesticesc oamenii, cum s-ar zice, nu? Mi se pare extraordinar de importantă, pentru că totdeauna a fost trecută sub tăcere. Gest foarte frumos din partea tuturor care au venit aici. Din statistici reiese că în ultimii 3 ani în țară au fost aproape 34.000 de cazuri de violență în familie. Peste 500 dintre victime au decedat. Specialiștii estimează însă că numărul real al cazurilor este cu mult mai mare. Liberalii hunedoreni nu mai au șef. Președintele organizației PNL Hunedoara, Mircea Muntean, a renunțat la această funcție. El spune că a demisionat pentru că nu a mai vrut să lucreze cu colegii din alte organizații care nu scot la alegeri decât 10%. Muntean a precizat că va rămâne în PNL. Mircea Muntean și-a anunțat demisia aseară la întrunirea biroului permanent național al PNL. Liderii partidului le-au cerut demisiile șefilor de organizații județene care au obținut la europarlamentare rezultate mai slabe decât media pe țară. Mircea Muntean a decis să-și dea demisia de onoare după ce în județul Hunedoara liberalii lui Tăricianu au întrunit doar 17,8% din voturi. Chiar dacă ne-am situat puțin peste media PNL pe țară, este un rezultat bun, pentru că Hunedoara a fost tot timpul județ roșu. Noi am avut 28% din voturi în partea de centru și de nord a județului. De la Hațeg în jos spre Petroșani am mai scos însă doar 6%. Demisia mea este o dovadă de curaj. Mircea Muntean este din 1996 și primarul Devei. Liberalul demisionar a anunțat că de acum înainte se va ocupa doar de chestiuni administrative.
Concert de caritate la Simeria. Sute de locuitori s-au strâns în sala de spectacol. În urma acțiunii, aproape 3.000 de ron s-au strâns pentru familiile nevoiașe din oraș. Toți artiștii care au urcat pe scenă s-au oferit voluntari. Pe lângă prețul biletului de intrare, cei care au vrut să contribuie la strângerea de fonduri au putut cumpăra diverse obiecte de artizanat și picturi. Mai mulți au strâns bani și pentru un tânăr de 18 ani, care în urma unui accident de circulație este în comă de gradul 3 la Spitalul Județean Timișoara. Ovidiu este elev în clasa a 12 la Colegiul Dragomir Hurmuzescu din Deva și are nevoie urgentă de operație în Austria. O zi de spitalizare costă 1.000 de euro. Aplauze la scenă deschisă pentru Sargeția. Corul Consiliului Județean s-a întors încărcat de lauri din Austria. Mii de vienezi au ascultat colindele românești în interpretarea corului de Vean. Primul concert a fost chiar în Ambasada României la Viena. Este un semn al mulțumirii noastre a ambasadei pentru tot ceea ce faceți dumneavoastră, acolo unde vă aflați în calitate de reprezentanți ai României, o bucățică de Românie care umblă cu dumneavoastră peste tot în lume. În prima zi în care am cântat, a fost chiar de Ziua Națională, când bucuria noastră a fost să participăm la recepția oficială, unde am cântat imnul și am avut programate 2 colinde românești. Corul a cântat apoi colinde și în Biserica Ortodoxă din Viena. Vedeți dumneavoastră că vremea colindelor este un prilej de a ne întâlni cu propria noastră copilărie, cu propria noastră inocență, să ne reașezăm în nevinovăția copilăriei noastre. Corul Sargeția a stat la Viena 2 zile și a susținut câte 2 concerte pe zi, unul chiar în aer liber la Palatul Belvedere. Înainte de întoarcere acasă, membrii corului Sargeția au profitat de ocazie și au colindat magazinele din Viena. S-au oprit chiar și la celebrul Pandorf, orășelul cu magazine de lângă capitala Austriei. Ce ați cumpărat? Ce ați cumpărat, copii? Nimic deosebit. După 2 zile de concerte, corul a revenit în țară. Următorul concert va avea loc vineri la Biserica Imaculata din Deva. Fabrica de frumusețe. Dacă până acum tratamentele profesionale pentru femei erau disponibile doar în marile orașe, Moș Crăciun vine cu o mare surpriză pentru cele care își doresc un look de invidiat de sărbători, un centru de estetică. În doar câteva ședințe, chiar și femeile trecute de prima tinerețe pot arăta ca un fotomodel veritabil. Tratamente profesionale de cosmetică, lifting nechirurgical, test corporal total, întreținere corporală, masaj, corectarea ridurilor de expresie, epilare definitivă și chirurgie estetică. Dacă până acum toate acestea vă duceau cu gândul la saloanele de întreținere din marile orașe ale țării, acum au apărut și în Deva. Deschidem în preajma sărbătorilor, pentru ca de sărbători toate doamnele se poată bucura de o stare de bine din toate punctele de vedere. Vine nou cu o aparatură de ultimă oră pe plan mondial, la noi în țară existând doar în București, Timișoara și Cluj. Am vrut să fie o chestie cu totul deosebită, nouă, de ultimă generație. Oricum tot timpul fugim după tehnologie, oricum tot timpul suntem cu o jumătate de pas în urmă și atunci am vrut din start ceva de vârf. Doamnele și domnișoarele își doreau de multă vreme ca aceste procedee de remodelare corporală să apară și în orașul nostru. Cred că sunt de foarte nouă generație. După cum pare, este un cabinet extrem de curat. În mod sigur voi fi client acestui cabinet. La prima vedere, așa cum o știu și pe doamna dr. Schmidt și așa cum și văd în realitate, pare a fi un început extraordinar. Aparatele de ultimă generație și folosirea de produse estetice profesionale sunt cadourile perfecte pentru o doamnă de Moș Crăciun. La noapte vremea va fi închisă cu cer noros, vânt slab și ceață spre dimineață. Temperaturile minime vor avea valori cuprinse între -1 și +4 grade. Mâine vremea se va răci ușor, cerul va fi mai mult noros, iar izolat se vor semnala precipitații slabe. Temperatura maximă va urca mâine până la 7 grade. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Sunt Anca Mitrescu și vă mulțumesc pentru atenție. Toate cele bune!
Thank you.